7 bărbați, membri ai unui grup infracțional cu vârste cuprinse între 25 și 40 de ani, domiciliați în nordul țării, au fost reținuți de poliție fiind suspectați de circulație ilegală a drogurilor. Aceștia au fost arestați pentru un termen de 30 de zile. În urma investigațiilor s-a stabilit că grupul prepară, produce și comercializează droguri de tip amfetamina pe teritoriul raioanelor Soroca și Drochia. În urma perchezițiilor efectuate la domiciliile suspecților, oamenii legii au ridicat 250 de grame de droguri în valoare de 250.000 de lei. Pe acest caz a fost inițiată o cauză penală care prevede o pedeapsă cu închisoare de la 7 la 15 ani. În prezent se întreprind acțiuni pentru identificarea altor persoane implicate în schema de realizare a drogurilor.